Cum îmi fixez oglinzile la sală? Am găsit niște șipci de deman și au canalul ăsta. Și la fix potrivește cu grosimea oglinzii. Am pus niște bandă dublu adezivă ca să pot fixa șipcile, să pot da găuri. Astea de jos deja le-am fixat. Am băgat niște șurube de genul. În cazul în care se sparge oglinda, să pot să o schimb ușor. Sub oglindă să mai pun niște bandă de genul ca să amortizeze un pic șocurile. Și mai urmează să pun oglinzile. Aici am mis oglinzile. Și apoi vedem ce iese. Pe spatele oglinzilor am pus niște scoci, în cazul în care se sparge să nu cadă cioburile pe jos, să rănească pe cineva.